Salutare toată lumea și bine v-am găsit un episod de Roblox, un nou Tycoon. Da, un nou Tycoon. Avem tutorialul. E un Tycoon cu dinozauri. Da, e un Tycoon cu dinozauri. Da, asta e un pic ciudat. O grădină zoologică. Da. Care are dinozauri. Dar, ok. Sau poate că nu e cu dinozauri. A, nu e cu dinozauri, pardon. Cred că nu e cu dinozauri. Că recunosc că acest Tycoon. Am mai jucat și pe un cont vechi de Roblox. E cu un hotel, dar arată ca niște dinozauri. Hai să vedem. Dacă e un hotel sau un dinozaur. Luke. Bă, mi-a spus și numele Luke. Dacă nu știu asta îmi spune uneori bunicul meu, Luke. Că mi-e cheamă Luca. Și vă rog eu, abonați-vă și voi la Gabitsu King, ca să facă și 200 de abonați. Vă rog eu. Și la mine, bineînțeles și la mine, dar mai ales și la el, ca să facă, e un prieten de-al meu. Care face și el videoclipuri și un maker de Fortnite. Și ăla, da, s-am făcut, sper că ați văzut episodul ăsta pe la Gabi, că am mâncat eu, nu știu, un sos așa de picant, era să vomit. Nu știu ce a avut în cap, dar roșia aia era destul de bună aia cu sare. Și a spus că a pus o grămadă de sare, nu știu cum nu am văzut-o bunica că era la mine acasă. Și da... Ne construim o clădire, nu știu ce clădire, dar pare mare. De unde ne permitem? Scrieți în comentarii de unde ne permitem. De unde ne permitem? Nu știu. Nu știu. Cât costă? A, nu, zici pe cash. Sau... cât Robux. 29 de Robux. Îmi plac, nu-mi place acum de genul ăsta de Tycoon. Într-un mod, mamă. Pentru că nu trebuie să apesi pe bani, nu să colectezi. Bani construi, nu știu. Dar pare destul de frumos. Scrieți în comentarii cum arată, mie place. Și mulțumesc pentru cei 15 abonați. Mulțumesc. Mulțumesc. S-a abonat Luca pe toate telefoanele, clasa 5. 2 secunde, da, ați văzut clasa 5, da. Bun. Ferit totul. Tutorial. Mamă. E un muzeu, cred. Bă, cred că e un muzeu. Bă. Bă, eu cred că e un muzeu. Eu cred 2 secunde. Da, e clasa 5. Îmi pare rău. Hai să vedem dacă avem acum 1 milion ca să ne ducem. A, nu, să asta, da, ok. Deci facem un muzeu. Hai că fac acolo, cred că se nevoie. Da. N-ați văzut nimic. Oh, 2 secunde. Ok, sper să nu mai fie. Deci, mă, voi furați? Nu voi furați, nu. Nu, da, este chiar un muzeu și de ce? Îl văd pe T-Rex aici, Minecraft. Dacă ați avea Robux și să-ți face, l-ați luat pe T-Rex. Să-l vadă pe lumea mea pe T-Rex. Dar nu-l fura, dar nu-l trageți pe dreapta. La pușcărie faceți. Dar chiar fac, dar chiar. Da, vrei să dansăm asta, că e mult, n-am nici o țineți. Mark Gold.
Bun. Asta e un muzeu, dacă nu v-ați dat seama. Nu, credeam că e taiconul ăla cu dinozauri, dar de fapt e unul cu muzeu. Greșeala mea. N-am știut. Și ignorați sunetele de pe fundal. Sunt bebeluși la scară, plâng, nu știu ce fac. Eu m-am trezit că acum e ora 9. Se 34 de minute. Da, m-am trezit la ora 8 că am o alarmă stupidă care mă deranjează. Mama, cine mi-a pus să o pun? Scrieți în comentarii. Da, și vă rog să abonați-vă și eu la mine și la Gabi King, că fac și videoclipuri șmechere. Și uitați-vă la ăla cu FIFA. Cred că acum o zi, nu ăla cu 11 ore. Și o să spun ceva. Și dacă n-ați văzut episodul ăla cu Brawl Stars cringe, da, ce să mă mai zic. A fost cel mai cringe cu Lucas. Mamă, deci vreți să vă spun ce mi am făcut ieri? Păi mai scurt, m-am jucat cu un prieten Call of Duty. Da, încă nu l-am postat pe ăla. Sorry. Scuzați-mă. Dar de fapt, i-a spus un prieten, Mihnea, bă, instalează și tu Call of Duty. El n-a vrut, că nu lasă mama lui. Bă, că nu te lasă. Mamă, mi-a spus. Vezi că-ți dau, m-a sunat când filmam, da. Cum ar fi să mă sune Lucas când făceam live? Vezi că l omoram. Da. Eu trebuie să fac mereu să spune el, la, tu patroane, lasă-mă în pace cu Lucas, mătii. Scuzați-mă că am vorbit să urăți despre Lucas. Dar m-a enervat. Că eu trebuie să fac toate episoadele cum vrea el. Bă, dar fă și tu canal din timp, nu când e ziua ta. Doamne ferește. Da, ce s-a întâmplat odată lui Gabi? Era zis să piardă contul de YouTube. Contul, da. Nu mai avea abonați, cred. Săracu. Da, nu râdeți de el. E pe bune. A fost la mine acasă. Întrebați-l în comentarii. Dacă nu mă credeți pe mine. Și asta, bă. Ups. Asta e o piatră rară. N-a poftim să dansează. Ia poftim. Mă, bun. Nu mai am bani. Să așteptăm. Hai facem și de afară, ca să fie așa. Fii micat. 6.000. Și mai așa, patroane, că... Hai, bă, mă. Ia de asta e un secret? Nu mai am bani. Toate bine, bă.
Semeliu s-a secat. Hai că-mi place Tycoon-ul ăla cu muzeu. Hai că-mi place. Arată bine. Mamă, știți cum îmi spune Lucas? Cu păreri, ai în asumare. Și el are în asumare. Dar chiar că are în asumare, oameni buni, dar chiar că o să facem și partea a doua. Dacă vrea Lucas, poate să vină și el. Mamă, cum arată muzeul ăsta. Mamă, cum arată. Wow, schibi dub. Bă, dacă știu franceză la perfecție, cred că o să vă spun. Dacă scrieți în comentarii dacă știți alfabetul din franceză, eu cred că nu-l mai știu. Dar mai știu câteva litere. Scrieți în comentarii dacă faceți franceză la școală. Bă, dar întrebați-vă părinții dacă au prins rusă. Uite, bunicii mei au prins rusă. Da, în loc de franceză au făcut rusă. Rusia. Rusia. Bă, dar scrieți în comentarii că să mai face război din Ucraina și Rusia. Scrieți în comentarii. Scrieți repede în comentariu. Vă rog. Scrieți în comentarii. Bă, momentul ăla. De ce merge? Ok, momentul ăla. N-a poftim. Uite, pe să am dat eu banii. N-a poftim. Uite și astăzi. Puta e foarte scumpă. Acum mi-am dat seama că e foarte, foarte scumpă. Nu sunt eu scârsit, dar e foarte scumpă. N-a poftim. Egipt. Astea sunt din Egipt. Lucas, dacă te uiți la acest videoclip, uitați-vă, uite-te, este din Egipt. Este sunt pe categorii. Asta este zona din Egipt, bă. Lucas a fost în Egipt. Tatăl lui e popular, bă. Dacă e tatăl lui e popular, ce să vrei să-i fac? Bă, vreau următoarea zonă, bă. Ia, asta este excepția. Asta este excepția, bună. Deci următoarea este pe Cilia. Egiptul. Ăsta este Egipt. Bă, Egipt. Ce-am cumpărat, bă? Ce-am cumpărat? Ia uite, bă. Da, poftim, uite cât de frumos. Bă, eu am un plan. Bă, fiți atenți la mine. Eu acum vreau să văd, mamă, cât costă aia. Ia să văd. What is this? What? Cât costă? Vai de mine. Da, cum ar fi să am 2500 acum, bă? Tot chiar că, cum ar fi? Da. Cred că ar fi să mă felicit cum. Ia uitați-vă parcare direct. Na, poftim, ia uite cum arată. VIP, bă. N-a poftim. Un meleon. Da, ce să mai spun despre Tycoon-ul ăsta? Ce să mai zic? Du-te de da. 230, cumpără, ăsta e free. Ăsta e free, respectiv. Hopa, panada. Asta îmi permit. Ia uite, băieți. Na, băieți, ia uite, băieți, cât am de cumpăra. Ia stați! Creier. Cât am făcut aici?
S-a făcut 2800. Hai să încărcăm colegi destul de... Oh, respectele mele, barosanilor. Dragă Hello Gânda. Hello Gânda. Dragă Hello Gânda. Zip Stone. Stone. Stai, po. E asta că n-am terminat cu Egipt. Pasă-mă partea a doua. Spuneți. Ia spuneți. Dacă băgăm Robux-ul e frumos și rău de tot. Hai să ne culegem de aici. Hai să ne culegem. Culegem plinul. Fly. Mă, noi acum am 30 de... Servinescu. Hai că da. Da, spau. Da, putem. Cât costă? A venit și o domnișoară la mine, respectele mele. Bă, eu cred că mă las de Brawl Stars. Eu cred că mă las. Nu știu de ce, dar mă las, cred. Scrieți o comentă dacă vreți să mă las. Eu aș vrea. De ce? Bă, nu prea îmi place Brawl Stars-ul. Dar mai mai stoc. Dacă vezi Brawl Stars, eu să mă comentă cu Lucas, bineînțeles, ăla cu Lucas, că e cringe Lucas. Na, poftim, Lucas, uite-te la acest videoclip. Na, poftim, uite zona din Egipt. Bă, Sfinxul, bă, întrebam, uite să-l întreb ceva pe Lucas, dacă a văzut Sfinxul. Încă o zonă. Bă, n-avem timp să revedem. Asta este pământ. Hai să ridicăm și noi niște pereți, nu avem pereți. Na, putea, hai să mai colegem plinul. Hai să mai facem plea. Da, clasa 5-a? Bună ziua. Bună ziua, domnule Ștefan. Domnule repetent, bună ziua, bună ziua. Cred că avem la toate plinuri. Mamă, cât am de cules. Pua, bani mulți. Bani mulți, pentru că sunt bomba. Pentru că sunt bombe. Bombastic side-eye, criminal offensive side-eye. Bun. Asta e chiar o pădure. Bă, Bulgaria. În Bulgaria, bă. Mamă, dar cel mai mare muzeu pe care l-am văzut. Cel mai mare muzeu. Hai să vedem pe ce place. Ai ora. What? Nu l-am pe Solobozianul la 2 secunde. Da, m-am speriat un pic că l-am avut pe Solobozianul la pe. Mersi. Cred că am mai adunat un grămadă de bani. Mamă, cred că am adunat. Mai bine fac. Bă, mai mult fac. Bai, să sunt mai sărăcăsos. Bun, am 39 de penuți, mai adaug. Mai facem plinul aici, că se poate să... Bă, dar nu spune aici, Egipt. Ia să vedem, mă. Ia să vedem, ia. Na. Ia. Ia să vedem, ia. Momentul adevărului. Momentul adevărului. Ia, momentul adevărului. Ia. Momentul adevărului. Na, poftim unde cum mă duc. Na, poftim, uite cât am adunat. Ia, că sunt curios.
Ia, ce asta? Cum adică geografie? Munți, bă! Geografie, munți. Sandstone. Trec. Mamă, că-s oameni. Mamă, dacă ar veni un monstru acum, ei mânca pe toți, bă. Wow, era tot fricat. Mamă, a fricat. Când a fost de Sami. Respectele mele, Sami, Samuele. Oh, de Sami, Samuel. Mamă. Cred că am făcut. Hai să cât am făcut să nu se răcăsos. Hai că nu se răcăsos. Mamă, cât am de lucru, mamă. Dar nu-mi plac caracterele din Roblox cu mâinile astea. Îmi place cele vechi. Ah, nu, sunt Lego, pardon. Lego, greșeala mea. Ia uite, desert! Desert! Un desert! Deșert! Ce vorbim incorrect. Deșert! Și poate facem live. Dar doar la 100 de abonați. Și la 1000 piesă. Mamă, dar cu Lucas, mamă. Mă bucur, mamă. Badlanți. Bă, badlanți. Vai, badlanțela. 16.000. 17. 200. E bine. Mama, hai pleci de aici, du-te și lasă. Mama, trebuie să fie aici șmecher ceva, șmecher cu jumare. Până era papel șmecher cu jumare. Uite să asta e șmecher, m-am dat bani mie, chiar și alocația pe 1000 de asta. Da? A, bun. Cumpărăm și noi ceva. A, bun. Stai că mai stau un pic. Stai să fac ceva. Stai, cumpăr. Era mama, ignorați. Da, să ne aude pe fundal. Da. Sper că nu vă deranjează. Bun, hai să vedem. Bun. Hai să vedem. Bun, atât cu acest episod, ne vedem mâine cu un alt episod. Sau azi cu un nou episod cu Lucas sau cu Mihnea. Pa, pa!